Dragi femei, știm cu toții că odată cu sosirea primăverii, sosește și ziua când în capul mesei o avem pe Maria sa femeie. Acea care este geamănă cu credința și lăsată pe pământ ca să făurească cu mâinile și sufletul ei de floare tot ce este frumos, minunat și durabil pe acest pământ. Astăzi noi, bărbații, venim să felicităm femeia. Femeia care este veșnicul izvor al vieții și dor. Făptură plină de iubire și frumusețe. Ființă plină de iubire și frumusețe. Ființă plină de răbdare și înțelepciune. Femeia mamă. Femeia soră, femeia soție, femeia fiică. Toate acestea sunt legate într-un lanț infinit. Pentru care, cu cele mai profunde și sentimente și urări de bine, noi vă dorim astăzi tuturora multă, multă sănătate, bucurie și fie ca bunul Dumnezeu să vă aibă în pace, pentru a depăna firul vieții cu dumneavoastră totdeauna împreună. La mulți ani, dragile noastre! Ca să-și vadă pe feciorul astăzi domn cu multă carte. A bătut fios la ușă, grabnic i-am ieșit în prag, mi s-a umezit privirea, lăcrămind de dor și drag.
sărătându-i mâna dreaptă, i-am strâns la piept duioasă și, întrebându-mă de toate, a intrat apoi în casă. În lăuntrul casei mele, câtă brumă m-a adunat, dând prilej ca viata mamă să se creadă într-un palat. Nu îndrăznește nici să intre cu opincile picioare și cu multă grijă calcă doar alături de covoare. Eu îndemn să nu ia seamă și să calce drept cu lege, că e doar la fiul în casă, nu în casa vreunui rege. Și abia o fac să șadă pe divan cu scoarță nouă. Mi-e rădor de tine, mami, ți-am adus vreo 10 ouă, nici el unt colean într-o straistă, niște nuci vreo 200. Și cu ochii plini de lacrimi, prinse iar să mă sărute. Poate mor că sunt bătrână și a prins dorul să mă îndrume, să mai vadă dată maică-i ce-am avut mai scump pe lume. Lasă-mă ca să-ți sărut mâinile ce m-au crescut, pe picioarele gânat gura care mi-a cântat. Doamne, dă-mi putere să o înveșnicesc în cuvinte alese pe această eternă ființă, mama. Dă-mi lumina ta, Doamne, să-i înseninez sufletul și vremurile grele.
dă-i lumina ta, Doamne, dă-mi mila ta, Doamne, să o fac să nu plângă și să-i stropesc făptura cu binecuvântarea ta. Dă-i mila ta, Doamne, dă-mi răbdare și înțelepciune, Doamne, să-i înțeleg gândurile și privirea. Dă-i răbdarea ta, Doamne, mă închin până la pământ și iertare cer căzând în genunchi, ca să-ți sărut mâinile ce m-au crescut. La primire-ți pun pomie, n-are cinste.